Bun venit la un nou episod, băieți! Am făcut 1000 de trofee, bros. Pe el primul am făcut 1000. Și da, nu pot să mă dau. Da, m-a fost și pe locul 1, l-am întrecut și pe Stas. Unde e leaderboard. Și vreau să mai jucăm cu el. Ca să mergem și ceva. Uite, astăzi eram pe locul, dar am minusat. Și vreau să facem înapoi 1000. Frumușel, să nu ne date 1000. Așa că hai să jucăm niște festomani și hai să băgăm. O să fie foarte mult timp și dacă nu vreți să uitați, nu uitați. Hai mult timp și vă să fie greu. Știu, o să jucăm. Nu uitați de like. Am văzut la video s-a strâns 2 like-uri. Și chiar n-am dat like eu singur. Pentru că am zis, bă, hai să văd dacă vă place că am postat, dacă nu. E bine și o să fac și 21 de ca. 21 ca. Ultima zi, știu, e mai greu, dar o să o fac. Vedem aici că nu ne găsim aici. O să știu, adică acum pot să văd cât de repede, pentru că eu stăteam câte un minut să găsească meci. Hai, bă. Nu uitați de like, de subscribe, de orice, nu mă dați like sau de like, măcar să arată că știu și v-am mai zis. Știu, n-am postat de 5 luni sau 6, am postat numai ieri, cred. Nici eu nu știu cât am postat, dar sper să vă placă episodul și să dați acolo un butonaj de like. M-a ajutat foarte mult și mă încurajează. Vedeți? De asta e greu să faci un Brawler 2000. Pentru că deja eu puteam să câștig un meci. Așa. Hai să vedeți. Pe mapa asta n-am intrat veci. Deci vreau să zic că n-am intrat veci. Și nu știu nici cum e. Mapa asta e mai ciudată. Oh, faci. Eu vara nu dorm. Ok, sper să nu ia copyright. Bro, ați văzut și voi cum mă urât. Da, să mă omoară, mă. Eu vara nu dorm. Vreau să fac timp cu asta, pentru că n-am avut ce face. Îmi place. Chestia e faină. Și îmi spune și voi în comentarii sau de ceva. Pentru că părinții mei mai vorbesc și știi și tu cum e. Ok. Avem aici... Nu face episoade. Avem aici foarte mulți Daryl. Darili. Este. Hai cu Daryl. Este. Vreau să joc 2 meciuri măcar cu el primul. Ca să fac min. Oh. Are 9 Maia, bro. Cu naiba. Aia ne rupe dacă vine. Vreau să mor un Daryl. Aveam acolo în el primul. Așa e foarte bine. El primul e bun. Scandal. Bam, bam, bam. Bam, bam, bam. Bam, bam, bam. Bam, bam, bam. Facem acolo scandal. Wow! Bro, ce meci, bro. Hai că-l mai fac 1000, nu mai jucăm.
Nu mai jucăm, nu mai jucăm, brother. Jucăm niște bibi. Jucăm niște bibi. Ați văzut și voi ce cu aia, efectiv, a venit aia și nu spart. Să fac eu nu mai fac. 1000. Să pușesc bibiul pe 800 sezonul ăsta încerc. O să-l încerc și apoi mai vorbim, bro. Ce avem aici? Brodere! O brodere! Nu am somn, fără dorm. Nu mai știu să joc, ești prost. M-am bagat ca nobu. Atât am vrut să spun că am făcut 1000 pe el. Foarte greu. Pe mapa de Stades, dacă știu. Oricum, penultima mapă. Mapa de el. Cu 2800 faci. Haideți să căm niște penalti și atâta. Da. Niște halal și hack. Și apoi vedem noi ce mai facem. Trebuia să joc niște penalti kick-cu. Penalti kick-cu. De asta. Brawl Ball. Hai să joc cu niște... Ce să joc eu? Hai să joc cu... Aș vrea să duc un brawler. Și o să jucăm cu ăsta. Să vedem ce ne pică. Așa. Vedem noi. Dacă voi... Ba băieți, că nu mai pot să țin de episodul. Sper să dați și voi un like. Scuze pentru că nu l-am făcut fain, dar asta e. Hai, pa!